George Cristia. Bun. Salutare și ce mai faceți? Bun. Acum facem un nou vlog. Nu întrebați. Am vrut să fac eu un cadru mișto, dar Atât nu s-a m-a putut. lăsat Un cățel. Da. Atât s-a putut. câine. Denis, în acest vlog vreau să răspunzi la 5 întrebări despre tine. Ia uitați-vă ce a făcut George aici. Ia dă coa. Au, lasă-mă, lasă-l audă, haide zi. Așa, bun. Pot să spun prima întrebare? Încă nu. Vreau să vorbesc un pic cu dragii mei abonați. Așa. Ce mai faceți? A trecut 60 de ani până am făcut următorul vlog din cauza la cameraman și... Gen din cauza mea, cum ar fi. Da. Așa. Ia uitați-vă ce curățenie a făcut Gogulean aici. Uitați-vă. Înainte aici era. Acolo sus. Acum, ia uitați-vă, dita mai spațiu. Acum, Gogu, George Cristina, o să-mi pună 5 întrebări. sau... Câte am în minte? Așa, și bun. Domnul cameraman, Dă-te puțin mai în spate ca să te vezi. Așa, bravo. putem să... Gata? Vas. Vreau să-mi răspunzi. Nu, prima dată, la ce vârstă sau de când știi să mergi pe bicicletă? Bă, cred că de la 7 ani. De la 7 ani am început. Păi și cum ai învățat? Bă, Cine te-a învățat? tati. Așa. Pe trotinetă? De la câți ani mergi pe ea și de când o ai? De la 8 ani. De la 8 ani. Adică un an de zile, nu? Că tu ai 9. Cam așa, ceva. Apropo, am uitat să vă zic că mai am un pic și fac... 5.000. 5.000. Da, 5.000 și mai am un pic și fac 10 ani. Mulți înainte. Așa, hai să spun a treia întrebare, da? Ești repetent? Câte... Ce A repet? doua! Ți-am pus, bă, că mergi pe bicicletă și cu trotineta, nu-s două. bun, așa. A treia, câte chendame ai stricat până acum? 8, 9, 10. Așa. Și ce chendamă ai acum? Un Chrome Pop, dar nu e original, un Chrome Pop. Cum, că se simte bine aia la mână când ai cu ea, când faci cu Da, ea? știu, e foarte ușor. În fine, hai. În fine, așa. A patra întrebare. Îți place să te joci fotbal? Așa. Școala? Da. M-am bâlbâit eu un pic. Îmi vinea să zic nu, dar m-am gândit... am vrut să zic da. Ce planuri ai pentru acest an? Să mergem la Dunăre, câmpuri, păduri, canale, manale, toate alea. O să umblăm cu... Dați aici, cu domnul... cu Dorian Popa. De coace? Așa. Nu întrebați de ce sunt așa, ignorați. Așa. YouTuber. Ce am făcut noi azi? Câte clipuri am filmat? Am filmat, am făcut vreo 5-4 așa. Pe acolo, 4, da, 5, pe acolo. Da. Am făcut și unul lung. Oricum o să urmeze în acest clip ceva așa tare. Bun. Ia. Nu așa, mă, așa. O, da. Ăsta e stăpânul curții. Ce mă, dragostea mea, bă? Cine e iubirea mea? Cine e dragostea mea? Scrieți în comentarii cum îl cheamă. Cine e băiat. Vă dau un indiciu. Începe cu M. Și se termină, De la mamifer. și se termină cu A. Yes. Maradona? Gata, s-a transformat în cava gura asta. Hai! A cincea întrebare. Cred că e a 7. Ți-a plăcut să filmăm la acel pod pe canal? Da. Să zice că da, sperăm că nu. Vă recomand să nu mergeți la pește pe la iarbă că... Au apărut căpușele. Cam 3 săptămâni așa, sunt în vogă căpușele. După 3 săptămâni, 4 așa, puteți să umblați pe unde vreți. Așa, bun. Acum, domnul cameraman, Da? întrebări.
Câte scheme știi cu kendama? 20, 30. Poți să-mi spui 3? Cam flip. Cam flip. Young Spike. Jagâră ăla? Young Spike îmi iese mai greu și știu Lighthouse. Poți să faci cu ochiul spre cameră? Ce? Poți să faci cu ochiul? Ce băiat chipeș. Acum, haideți, ia veniți aici. Uitați ce motor avem. Ia. Cum bicicletă, nu? Da, ia ascultați aici, ia, ok. Ia, accelerare, ia uitați-vă, ia. Nu, am ce. Ia uitați-vă, ia uitați-vă. Ia. Cine te-a învățat să mergi pe biciclete în astea mari, mâncați-a de gura ta? Vino în partea asta ca să te vezi bine. Eu? Acest băiat chipeș. Ia, hai, rep. Nu, că nu știe cum să faci rap aici, bagă tu. O, șeană, mană, famă, na, hei, săr, ia. Eu, rapperman, eu stau în față, nimeni nu mă doboară pe mine la pământ. Eu. Ia, hai să facem o mini piesă aici pentru abonați. Ia. Eu, rapperman, pe mine nu mă doboară nimeni la pământ. Scâr. Taci! Gata, șef. Lasă-mă să fac piesa. Hai, 3, 2, tu stai acolo. 3, 2, 1 și... Pe mine nu mă doboară nimeni. Nu se vede bine partea asta. Hai, zi. Pe mine nu mă doboară nimeni la pământ. Eu, scrpa! Și nimeni nu mă doboară. Hârjonule! S-a transformat. Gata, șeful, scuză-mă pe mine. Pe mine nu mă doboară nimeni la pământ, că sunt înarmat. Am arme, am case. Shotgun-e. AK-47, era ta. Am bodyguard-ul lângă mine. Gata, nu mai cânta, te rog eu frumos. Nu mai cânta, te rog. Gata, că nu mai ubi. Veniți încoace. Haideți. Ia. Mamă, ce bate vânt. Ia uitați-vă aici. Lasă-mă curtea, nu mai așteptam studioul. Uitați minunăția asta. Ia, uitați-vă că sare în cava. Dă-i cu mâna în sus așa, gen. Op. Așa, bun. Aici avem. Ai prezentat și am trecut curtea. Așa. S-a mai schimbat lucruri pe aici de anul trecut. Da? Ia uitați-vă. Aici filmăm noi. Nu iepurașia. Da. Acolo a fătat iepuraica. Mai țineți minte? Nu porcul, că n-am voie să arăt. Ce? N-am voie. Câina e rahat acolo deja. Bine ați venit în nou studio. Ce găină. Hai să-i arătăm pe ăștia mici. Stai. Da, nu țipa că... O țeavă. Ok, bun. Bine ați Buf. Vino cu. Bine ați venit aici. Uite, vedeți în colț acolo. Ăia doi. Așa ca să dau zoom. Da, ce văd. Hăț. E ce frumoasă e asta. Da. O, iubita. Dar știi că nu-i pui asta. Da, mă, știu, e... Așa, bun. Hai să închidem să nu... Închide să nu iasă. Acum, haideți. Nu, acolo nu, că nu mai dau capacul peste. Hai la ceilalți. La ceilalți, nu așa. Uitați, ia uitați. Lasă câine. Păi arătăm la final. Uitați și aici. Ce bălani mici. Ia, uitați-vă, ia. Luați și păpați. Dar nu vreau să le din gura mea. Din mâna ta, nu din gura ta. Din mâna. Uite, îi dau la asta. Ia mă și papă. Ia. Bă, dacă... Mănâncă! Deci... Am mâncat! Am mâncat, Da! Deci au mâncărică, au șapătă, să ia scurt dacă tot. Hai mă, zi aici la abonații tăi. Uitați-vă aici, uitați! Un câine. Aia e Maradona. Ăsta, Lola. Hai. Așa, uitați-vă. Hai că poate punctul. Mamă. Uitați, rață de 1000 de euro. Ia uitați-vă. Uitați-le. Îi ocupă toate rațele astea și pe toate găinile astea și pe toți câinii ăștia, a dat... Cât ai dat gumile? 4000 de euro? Da, hai că am dat 4000 de euro. Așa.
Aici nu întreabă. Lasă aici, hai partea asta. Hai că bate vântul rău tare. Și se aude numai... Hai că închid eu partea după Scâr. Hai că eu te filmez, da? Bun. Haideți, noul Și ce prezintă ăsta curtea, mâncava? studio. Așa. Aici filmăm noi. Așa mai țipă el din când în când. Dacă mă enervează ăsta, cameramanul. Bun. Uitați-vă aici. Azi am filmat aici Da. și aici. Da. Acolo m-am urcat eu. Dacă veniți la George acasă, nu vă recomand să vă urcați aici, că și bolani dale. Pe mine era să mă mănânce anaconda. Da, minte. Da. Așa, bun. Ce mai face să vă prezint? Hai, Lemne. hai magazie ca să închidem vlog. Nu! Bă, ai jumătate de oră de când tot vorbești aici. Vreau. Gata, plânge. Puză? Acolo, bravo, da. Tu? Da. Hai. Haideți să vorbim. Ce mai faci? Stai să stea moșul Gogu jos. Ce ați făcut de Paște? Scrieți în comentarii. Și scrieți în comentarii câte chendame. Arată L-am arătat. Așa. Câte chendame. Scrieți voi în comentarii câte chendame ați rupt voi până acum și scrieți în comentarii care a fost cea mai scumpă chendamă pe care ați avut-o. Ați avut o chendamă maxim de 5-6 milioane. Maxim 5-6 milioane. 500-600 de lei. Așa. Așa. Bun. Dar Google. Și cam atât a fost. Ei, eu îl închid când vreau. Da, mă, dar îl ții jumătate de ore, îl ții 2 ore. Hai. Așa geaba ca să vadă câinile. Ce faci, șobolani? Aici să se... Mă arăți pe mine? Da, hai, gata. Așa. Bun. Fii atent cu Câte kilograme ai slăbit? 8 kg. Bun. Și uitați-vă cu ăsta. Am făcut noi treabă. A? Am făcut noi treabă și facem. Pentru că am pierdut capul pe drum la Păcăm. La trepiedul cel nou am pierdut gen capul ăla de acolo. Da. Ia stai să dau un zoom. Ce ai făcut, mă, caval? Ia fi atent. Hai. N-am scăpat de el. Nimeni nu mă doboară pe mine la pământ. Eu scârpau. Pe mine nu mă doboară nimeni la pământ. Cel mai tare. Sunt mai sus decât voi. Ia uitați-vă la mine. N-ai voie. Uitați-vă la mine. N-ai voie să faci asta. Așa. Bun. Ce să vă mai vorbi? Ce să vă mai zici? Puteți să-i dați lui Denis idei de vloguri sau dacă vă place aceste genuri de vloguri, dați și voi un like să ajungem la 20 de like-uri. Dacă am făcut 20 de like-uri, continuăm numai cu vloguri de gen. Adică, când mergem ca să filmăm pe câmp, la Dunăre, la canale, Da, chiar. Ia taci așa. la case bântuite. Stați un pic. Ce ați vrea? Dacă ați vrea, cei care vor să mergem în locuri, cei care... Na. Pauză, reclamă. Cei care vor să mergem în locuri de-astea, dar rar, să mergem într-un loc, la Dunăre, la de-astea, și să facem un vlog de genul. Să dea like cine vrea și subscribe cine nu vrea. Hai să vedem cine câștigă, like-ul sau subscribe-ul. Să vedem. Vă rog, dați like. Așa, bun. Bun. Haideți să vă mai vorbim. Moșule, pune-te și tu. Gata, bătrân. Ăsta, gata, tineri. Ești, mă! Lasă-l zi. Așa, stai să fixez. Că închide YouTube-ulescu. Așa, bun. Așa. Ia uitați-vă. Da, câte kg are ăsta, Google? Cred că are vreo 15 kg. 25 kg. Uite cum stă fraier. Nu, că vrea jos, uite-le. Gata. A plecat. Ia cheamă pisica. Aia, numai că le fugărește ăsta.
Așa, bun. And what's the window? Da, uitați aici. Și-ți luăm tată. Noi la vară... Stăm ca boși. Da, Plantăm gazon. da. Așa. Am rămas la... Știți că el în momentul... Voi știți că în momentul ăsta el se joacă, nu? Știți? Să dea... Gata, nu mai scapă de el. Așa. Să scrie... Să scrie... Bă! Așa. Să scrie în comentarii cine, cui îi place... Să scrie în comentarii inimă cui îi place aceste vloguri pe acest canalul meu și să dea față tristă cui nu-i place vlogurile mele. Bun. Gata, hai. Vino partea asta și încheie frumos așa cum îți place ție vlogul. Bun. Nu, să mai vorbim un pic. Păi nu mai ai ce să vorbiți, hai. Bă, da. Haide. Așa, bun. Dacă vă place aceste vloguri, eu mă bucur. Dacă nu vă place, Tot te bucuri. sunt un pic trist, dar... În fine, bun. Bă, ce are câinele ăla? Se joacă cu noi. Da. Știți că dacă îl mângâiați o dată, maxim de 2 ori, nu mai aveți scăpare de el. Cam adevărat. Bun. Ia să stea și moșul jos aici. Da, Gogu. Da, Gogu. Hai, ia și tu scaunelul ăla. Și aici. Haide mă, închide vlogul, Denis. Închide-l. Închide vlogul. Așa, bun. Iar acum trebuie să închei vlogul, că vreau ăsta. Așa, bun. Hai să-l încheiem cu o piesă de aia. Bun. Eu stau... Așa mai face el din când în când. Da, hai. Sau nu, hai să facem așa. Fa, dar unde o fi? Doamne, unde o fi ăla, că nu-l mai găsesc? Bă, copchile, unde ești? Gata, bine, pa! La revedere!